Vă salut, prieteni! Vlogul de astăzi este unul despre mașini, cu mașini, dar totodată și un eveniment caritabil. Mergem la Brașov să ajutăm câțiva copii, să ne dăm cu mașinile și să ne distrăm de minune, da? Vă așteptăm în Brașov! Ne apropiem de Rucăr, totul decurge conform planului, adică am luat ambele mașini. Vom vedea ce o să iasă, dacă rămânem potmoliți cu una, ne tragem cu cealaltă. A fost vremea un pic cam aiurea pe la Câmpul Lung, m-a speriat un pic pentru că era destul de multă zăpadă. Acum văd că drumul este uscat, a dat și soarele și ce să zic, sper să ajungem bine. Copiii au nevoie de noi, nu uitați că este un eveniment caritabil și după vlogul acesta poate o să participați la anul. Primul update, am ajuns la Rucăr, s-a încălzit un pic afară, am reușit și eu să renunț la fest. Mă bucură încă un lucru că s-a încălzit, pentru că s-ar putea să nu am anvelope de vară PM, dar nu, este doar un pamflet, așadar ne vedem cu bine la Brașov. Mă bucur acum că avem și o porțiune deschisă nouă către Brașov, de aici din Rucăr, arată foarte bine, era praf drumul pe partea cealaltă. Stăteai aici, apetită? La căldură e frig rău. Am stat pe afară, dar e frig. Lângă tine am băgat direct. Nu știu, dați conuri, dați, că nu mai pot. Am prins polei în schimb. Era un pic pe jos. Dar n-am avut. Ce? Ia vină să vezi ceva. Ia uite pe ce drum am venit. A, păi bine, mă. Cum e bine? Da, mă, mediu, ce ai, mă? Bibi de la RMS și cum a venit cu zăpadă mai mare cu alea de vară, ești nebun? Da? Da, și n-avea nimic. Treabă, nu mai le pun niciodată de Nu, mă, eu anul trecut n-am mers cu alea de iarnă. Cum de vară, am avut și anul trecut. A fost o zi zăpadă. Și am întâlnit prima dată. A, da. Nu, măi, bine, mă, ce ai... Drift. Uite că produși, avem aici sucuri, cafele, ceaiuri, ce dorești, rezervești ape. Băi, o cafea aș găsi. Păi, dar vezi, Cori, că eu știi cu ce vreau să merg, nu? În dreapta. Poate să stea în spate, să mă dea o tură cu a ta? Asta e senzație. Unde mă să dau? Pe circuit, peste cap. Patinează cu alea de vară. Nu te dai ea? Pe am dat acum pe ăla, întreabă, i-am dat Păi cu da, și nu m-a vreau cu a mea și vreau cu a ta, că dacă e Să dau cu a mea. De asta zic. I-am dat pe predal și a făcut cu mine așa. Da. Bine, era și polei. Nu e, frate, aici e uscat, am vorbit eu. Au încălzire, N-am văzut așa ceva. Ți-ai făcut tatuaj nou? Da. Și aici ce zice? Drift. Poți să scrii așa? Și partea la asta? Nu, stai cu mine, stai cu mine. Și în dreapta zice polis. That
am ajuns de 20 de minute, am fost un pic la zona VIP pentru că băieții s-au organizat super tare în cadrul evenimentului și ce să zic. A venit și Bogdan, Andy, sunt mai multe mașini aici, o să vi le prezint imediat. O să vorbim și cu ei cu fiecare în parte. Acum se organizează un concurs, o să fie de Laudescar, de cea mai joasă, uite, acum de Limbo. Vă voi prezenta toate mașinile, nu o să ratăm niciuna. Imediat o să mergem. Acum se fac înscrierile și o să mergem acolo, să vedeți despre ce e vorba. Uite și E92, mi-aduce aminte de când am avut și eu pe cel alb. Foarte, foarte tare, îmi place mult. Da, este ultimul eveniment la care particip anul ăsta și cel mai mult îmi place că ajutăm copiii, o cauză nobilă. Mustang, am avut și Mustang, am fost super mulțumit de el. E și începător. Ia uite-mă, Passat, bă! Ăsta e al tău, Leo. Bun, o să-i căutăm pe proprietari să discutăm cu fiecare în parte. Ori acum, ori după ce se termină concursurile, o să vedem. Vă salut, el e Raul. Salutare, este Raul, cu acest Subaru, e mașina copilăriei mele. Mă bucur că îți place. Da, chiar vreau să-mi spui câte ceva despre ea și să o și filmăm puțin. Cred că este singura din România, cel puțin, care am făcut-o cu designul acesta. Acum, din păcate, nu e cu jantele auricele de curse Speedline. Seama, pentru e că iarnă. E iarnă. Sunt cele de macadam astea și de iarnă în același timp. E super tare. Deci ce să zic așa, o aveam prin jocuri, mă uitam și eu la televizor când o vedeam. Că foarte nu multe erau... adică foarte puține au rămas stoc pe ea. Adică caroserie, ce să zic, doar capota, scaunele sunt ale ei, dar au venit centuri, au venit faruri, au venit... Văd că are ceva upgrade, sub mașina capotă, dacă și... vrei, poți să-ți arăt niște Cum lucruri. să nu, chiar te rog, suspensia de curse, brațe, buși din poli, toate, te rog. Chiar îmi place mult. Uite, poate... Și ți-am spus, mi-aduc aminte de, nu ca și foarte bătrân, dar mi-aduc aminte de copilărie. Singurul dezavantaj care zic oamenii că vezi, Doamne, ce dezavantaj? Este că nu este cea de benzină, este dieselul. Nu contează, fiecare mașină și mai ales dacă te mulțumește pe tine e special. Mă super mulțumește. De la asta spun, am făcut-o, ea are 150 de cai, cu un pedal box de la Speed Booster. Și deci, ce să zic, te lasă să-ți faci ecu cum vrei, cu pedala, super, foarte configurabilă. Este la ce am avut eu nevoie să mă dau ca și competiție, am fost în clasa aia, o să mergi aici la Preșment. Astăzi nu știu, dacă ne lasă băieții, da, o să ne lasă, atunci cu siguranță, eu am anvelope de vară, aș vrea. Să văd ce pot să fac. Încercăm cu astea de iarnă, ar fi prima dată când mă dau pe circuit cu astea de iarnă. Dacă mașina e roșie, casca trebuie tot roșie.
Pentru mine este finalul, pentru că o să plec, s-a înnoptat. Am fost pe circuit mai devreme, după cum vedeți. E un circuit micuț, dar super, super interactiv. În partea cealaltă încă se mai filmează băieții, mai sunt ceva concursuri, mai este cel cu load de scar și o să urmeze și premierea, concursul pentru giveaway, mai multe, dar chiar nu mai pot să stau pentru că s-a înnoptat. Am anvelope de vară pe el, de asta am luat și X-ul să mă tractez în caz de ceva. Pare rău că nu pot să stau mai mult, m-am simțit minunat, o să vedeți și poze dacă intrați pe canalul meu de Instagram, Căprăruș. Mă găsiți și pe Facebook și pe Instagram, pe toate rețelele de socializare. Nu uitați să vă abonați la canal și îmi pare foarte, foarte bine. Este ultimul eveniment pe anul acesta la care am participat, dar îmi pare foarte bine, pe lângă toată nebunia de a fost, că am putut să ajutăm copiii și sper în primăvară să vin mult mai pregătit, să fac o tombolă la mine la cafenea unde să strângem mai mulți bănuți. Mulțumesc și pentru donație. Suntem doi care donăm astăzi, eu și Alin Pip, care a plecat, și el, și ce să zic. Sper să fie multe evenimente de genul și mai ales caritabile. Vă salut, nu uitați să vă abonați la canal, da? Vă rog frumos!